Astăzi România sărbătorește cu mare fast și mândrie Ziua Imnului Național, un eveniment ce marchează importanța simbolului muzical al țării noastre, Deșteaptă-te Române. Ceremoniile au avut loc în întreaga țară, reunind oameni de toate vârstele într-un spirit de unitate și patriotism. Ziua Imnului Național este sărbătorită anual, la 29 iulie, începând din anul 1998, data fiind aleasă pentru a comemora prima intonare a imnului Deșteaptă-te Române în Parcul Zăvoi din Râmnicu-Vâlcea în anul 1848. Acest imn, scris de Andrei Mureșanu și pe muzica lui Anton Pan, a devenit simbolul renașterii naționale și al luptei pentru libertate și independență. Imnul Național al României este mai mult decât o simplă melodie. El reprezintă curajul, speranța și devotamentul românilor de-a lungul istoriei. Cuvintele sale puternice au inspirat generații întregi, în momente cruciale ale luptei pentru dreptate și libertate. Versurile imnului național aparțin lui Andrei Mureșan, poet de factură romantică, ziarist, traducător, un adevărat tribun al epocii marcate de Revoluția de la 1848. Muzica a fost compusă de Anton Pan, poet și etnograf, om de mare cultură, cântăreț și autor de manuale de muzică. Pe 22 decembrie 1989, în timpul Revoluției anticomuniste, imnul s-a înălțat pe străzi, însoțind uriașele mase de oameni, risipind frica de moarte și unind întregul popor în sentimentele nobile ale momentului. Astfel, instruirea sa ca imn național a venit de la sine, sub formidabila presiune a manifestanților. Imediat după Revoluția din decembrie 1989, Deșteaptă-te Române a fost ales imn național al României. Fiind consacrat prin Constituția din 1991, modificată și completată prin Legea de Revizuire numărul 429/2003. Astfel, în forma actuală, Constituția prevede prin articolul 12 că imnul național este Deșteaptă-te Române, acesta fiind considerat simbol național alături de draperul tricolor, stema țării și sigiliul statului. Imnul de stat al României este alcătuit din 11 strofe, primele două, cea de-a patra și ultima dintre ele fiind cântate la ocazii festive.